pun mami morcovul? Da. Mă papi? Mă papi? Ce somnic? Vrei să faci nani? Nu? Ce? Pane? Da. Ce pane? Papa. Ce pupași tu? Da. Și mai ce? Da. Ca și ou? Da. Ia zi, ou. O. Și morcov? Aia. Ia zi, morcov. Mama. Mama. Păi de mami nu se doarme la 6 după amiaza. Nu se doarme, mami, nu se doarme. Hai să mergem afară la copii, vrei? Hei. Hai, mai papă morcov. Uite morcov. Mai papi? Da. Ce vrei să faci? Bine, hai că te iau, gata. Hai că te ia mami, Irina. A, faci nani așa? Bine, noapte bună. Zi papa. Zi papa.